bucur să vă văd, dar nu am nimic nou să vă aduc. Vreau să nu spun nimic, dar cred că vița ta să m-a primit și poate Domnul tău. Și spun că nu am nou, ci vă încerca o poezie care oameni în mintea mea de mulți ani, fie că aveam 17-18 ani. Și de atunci, de multe ori m-am întors la ea și mi-a făcut bine de fiecare dată. Este o poezie veche, dacă nu aveți în cărți, cu siguranță există și pe internet. De multe ori am pus romanul 12 lângă ea și mi-a fost de mare frumos. Eu văd doar ceva să mă țin, să... Ce zici, frate, dar e de bine sau e de rău că trebuie multă? E bine. Poezia se numește Doamne, ești mi-o. Aici, pe acest pământ torbid remediu, și totul are în lumea un sfârșit. De ce ți-e pasul trist și șovăielul și sufletul atât de obosit? Doar ai știut că drumul vieții sfinte e dintre toate drumul cel mai greu. De la eles, atunci mergi înainte prin toate greutățile mele. De ce te văd cu ochii plini de lacrimi, descurajat privind mai mult în jos? Și nu la ceruri, unde nu sunt fatii, unde durerii lui, unde-i Hristos. Doar știu când ai pornit pe cale că drumul-i lung și oamenii sunt răi. Și străbătând a umbrei morții vale, vor crește spirite și sub pașii tăi. De ce te rângi adesea sub povară? De ce te plângi adesea sub ocară? Chiar dacă nu dușmanii ți l-au spus. De ce te frângi adesea sub povară și te oprești în loc să mergi în sus? Doar ai știut că mi-a dat o cruce și vei cădea oricând-o spre calvar. Că nimeni altul în lume nu va duce să-ți ușureze chinul tău amar. De ce ai parcă mâinile legate și nu mai faci nici lucrul cel mai mic? Lucrările ți-au fost cumva stricate de cei ce în viață n-au făcut nimic? Doar ai știut că în a ta lucrare cu pietrior a zvârlit dușmanii toți. Dar chiar de-ar fi un praf să ți-o doboară. Ridic-o iar și iar, cu tot ce poți. Și nu privi cu ochii plini de jale cărarea ce în urmă ți-a rămas. Tot înainte drumul vieții tale pășește cu credință pas cu pas. Fiindcă știi că după frământare și după ostenerile de acum, te așteaptă acolo în cerul sărbătoarea, cu luna ta și capitolul de drum. Amin. Amin.